Aveți un crez, ceva. Bă, Raul, Raul, dă să ții telefonul, bă. Raul, dă să ții telefonul. În caz de ceva, măcar telefonul să scapă. Nici că s-a pierdut în accident. S-a pierdut în accident, asta e. Băi, eu l-aș da familiei indurerate, dar nu mai e. Nu mai găsit, nu mai găsit. S-a pierdut. Ăla a fost. O ia exact cum a dat. Dar acum te zici. Deci, bă, ăștia cu servicii din altă acolo, ce sunt acolo. O să fie frică, mă, și nu ce intră. Da, bă, ăla cum au venit alelalte două în pula mea, cum au venit aici. Fie frică de șofer. Trebuie să te trezești în una de moți. E să dai judecată? Nu, bă, e adevărat. Da, nu știu, dar eu presimt că ăla nu scapă. Sincer. Am așa un Băi, feeling m-aș că... bucura pe tine. Sincer, nu cred că scapă. Bă, pula, oricum faza de astăzi o pun la 7. Da. O mai sta mult acolo? O mai sta mult acolo? Au venit după tine. Gata, am fost în toată. Auzi, ăla mai are un pic și le deschide ușa și le face poză în mașină, jură. Nu mă pic. Asta îi face cu mâna mașină.